Bine ai venit! Dacă ai achiziționat fiziodispenserul Implant X LED de la Woodpecker, acest video este ghidul tău de pornire rapidă. În loc să cauți tutoriale lungi, îți arătăm pas cu pas cum să despachetezi kitul, să montezi corect componentele și să configurezi setările clinice esențiale. Am împărțit totul în 3 secțiuni video: unboxing, montaj și configurare inițială. Poți urmări fiecare parte separat, exact când ai nevoie. Începem cu unboxing-ul fiziodispenserului Implant X de la Woodpecker. În primul rând, observăm că acest echipament vine într-o cutie metalică rezistentă ce permite transportarea în siguranță oriunde doriți. În cutie găsim manualul de utilizare în limba română, indicații pentru utilizarea pedalei, suportul pentru recipientul de irigare, 4 tuburi de irigare, standul pentru piesa de mână, suporturi pentru tuburile de irigare și 2 cheițe pentru cutia de transport. Micromotorul electric SPM58L, piesa de mână cu raport 20:1 WP1L, pedala și suportul pentru picior, cablul de alimentare și unitatea de control cu touchscreen. După unboxing, trecem la montaj. Începem cu instalarea pedalei. Montăm suportul de picior și o conectăm la portul dedicat. Pentru montarea pedalei vom avea nevoie de o șurubelniță. Acum vom conecta pedala și cablul de alimentare la unitatea de control. Acum vom monta suportul pentru flaconul de irigare. Ne asigurăm că indicatorul de aici, de pe suport, intră în orificiul special amenajat de pe unitate. Acum vom monta micromotorul în unitatea centrală, aliniind marcajele roșii de pe cablu și port. Mai departe vom monta piesa de mână în micromotor. Îndepărtăm protecția și fixăm piesa de mână WP1L în micromotor. Odată conectată, piesa de mână poate fi poziționată în suportul ei. Deschidem pompa peristaltică, așezăm tubul de irigare în pompă și închidem pompa. Introducem capetele tubului, unul în flaconul cu ser, iar celălalt în extensia piesei contraunghi. Ultimul pas este să aplicăm suporții pe furtunul piesei de mână și pe tubul de irigare. Dăm drumul la capacul de lângă recipientul de irigare și când suntem pregătiți să circule serul prin furtun, vom deschide dispozitivul de aici. Acum, fiziodispenserul Implant X este montat complet și pregătit pentru configurare. Când îl pornim, observăm că își face calibrare automată. Nu este nevoie să îl calibrăm noi separat. Display-ul este mare, iar interfața este simplă și intuitivă. Setările principale se fac din panoul central, de aici. În primul rând, trebuie să alegem raportul de viteză de la butonul Gear. Butonul Gear este chiar aici. Avem 3 opțiuni: 16:1, 20:1 și 27:1. Pentru o piesă cot cu raport 16:1 putem seta viteza între 100 și 2500 de rotații pe minut și cuplul între 5 și 80 Nm. Pentru o piesă cu raport 20:1, viteza poate fi setată între 50 și 2000 rotații pe minut. Cuplul rămâne între 5 și 80 Nm. Iar pentru o piesă de mână cu raport 27:1, viteza este între 45 și 1500 și păstrăm intervalul de cuplu între 5 și 80 Nm. Imediat lângă butonul Gear găsim un buton care ne permite setarea direcției de rotație, forward sau reverse. Apoi găsim butonul ce controlează nivelul de irigare. Aici avem 6 trepte.
Butonul LED ne permite să pornim sau să oprim LED-ul piesei de mână. Butonul Memory ne permite să salvăm toți parametrii setați. Fiziodispenserul ImplantX are 8 programe disponibile, fiecare cu viteză, cuplu și nivelul de răcire presetate astfel încât aparatul se adaptează automat în funcție de procedura selectată. Cele 8 programe ale acestui fiziodispenser sunt: primul este Marking. Acest program permite poziționarea precisă pe osul alveolar. Al doilea program este Pilot Drilling. Aici determinați direcția și adâncimea în os. Al treilea program este Template Drilling. În acest program stabiliți diametrul preparației osoase. Al patrulea program este Tapping. Permite crearea filetului în os pentru a pregăti inserarea implantului. Al cincelea program este Placing Implant, programul dedicat inserării implantului. Al șaselea program, Setting a Closure Cap, este un program utilizat pentru fixarea bontului de vindecare sau a altor elemente protetice. Următorul program se numește Free Use, adică program liber, unde medicul poate seta manual viteza, torcul, irigația și lumina, salvând combinațiile preferate pentru proceduri uzuale. Acum să vedem funcțiile pedalei. Butonul mare pornește și oprește motorul. Butonul din stânga sus controlează nivelul de irigare. Apăsarea lungă a acestui buton permite selectarea directă a programului Rinsing Function. Apăsarea lungă, din nou, permite întoarcerea la ultimul program selectat. Butonul din dreapta sus controlează direcția de rotație. Butonul central permite alegerea programului dorit. Apăsarea lungă a acestui buton permite revenirea la programul anterior. Practic, cu pedala poți controla tot ce ai nevoie în timpul intervenției, fără să atingi unitatea de control: pornirea motorului, sensul de rotație, debitul de irigare și schimbarea programelor. ImplantX este acum montat, configurat și pregătit pentru utilizare clinică. Sperăm că acest ghid ți-a fost util. Poți relua oricând secțiunile video exact la pasul care te interesează. Succes în utilizarea ImplantX în practica ta de zi cu zi. Pe curând!